Salutare și bine ați venit pe vlogul cu rulote. Ne aflăm la XGO Autorulote, unde vom discuta despre principalele tipuri constructive de autorulotă. Va fi un episod interesant pentru că le avem toate aici pe viu, mai ales cei care doriți să vă cumpărați o autorulotă. Este bine să știți dinainte la ce să vă așteptați, ce să căutați, la ce să vă uitați la ele, așa că vizionare plăcută! Primul tip constructiv despre care discutăm sunt vanurile. Pe mobile.de le găsiți la secțiunea Kastenwagen, iar vorbitorii de engleză le spun panel vans. Ce sunt acestea? Sunt de fapt clasicele dube de 3 tone jumate, cea mai răspândită fiind Fiat Ducato, care sunt convertite, sunt transformate în autorulotă. După cum puteți să vedeți aici, avem forma clasică de dubă, la care s-a adăugat o marchiză. Aici avem un geam pe ușa glisantă, în spate la fel geamuri și pe partea aceasta iarăși geamuri. Și bineînțeles în caroserie se pot vedea diversele echipamente, cum putem să vedem aici. Asta este evacuarea de la încălzire, în cazul de față Troma Combi. Aici este locașul pentru conectare la curent la 220. Aici avem un duș extern, practic conectezi aici para de duș și de aici reglezi apa, temperatura apei. Ușile pentru toaletă, pentru apă, aici avem pentru alimentarea cu gaz cu GPL. Înăuntru, cabina clasică, dar nu avem acel perete despărțitor între cabină și locul pentru marfă și construită o autorulotă după toate regulile în vigoare. Acesta este așadar vanul. De ce să-ți cumperi un van? În special vanurile sunt foarte potrivite pentru cupluri, persoane fără copii, pentru că spațiul este destul de restrâns în ele. Nu poți să te lăfăi, ca să zic așa, nu ai loc de foarte multe bagaje, dar este foarte agil. În momentul în care te duci pe autostradă, de exemplu, te duci fără probleme cu 130 la oră și consumul nu crește foarte mult, ca în cazul unei autorulote clasice. De asemenea, rezistența la înaintare este destul de mică, fiind o formă aerodinamică. Spre deosebire de o autorulotă cu alcov, vă voi arăta imediat una, aceasta este foarte aerodinamică și accelerația este mult mai bună și consumul este mult mai mic. Este așadar o variantă pentru cei care fac un turism activ, circuite, pentru cei care practică diverse sporturi, gen mountain biking, paragliding și așa mai departe și au nevoie să ajungă în locuri mai puțin accesibile. Fie treci printr-o pădure unde copacii ar putea să constituie o problemă pentru o autorulotă cu alcov, fie niște drumuri mai accidentate. Așadar, acesta este vanul. Un al doilea tip de model de autorulotă este modelul semi-integrat. Ce înseamnă semi-integrat? Ați văzut că în cazul vanului, practic, corpul autorulotei este caroseria vehiculului de bază, în cazul acesta Fiat Ducato. Ei bine, aici, la semi-integrate, din vehiculul de bază, pe lângă șasiu, bineînțeles, se păstrează doar cabina. Deci, practic, cabina este cea clasică de Fiat Ducato, dar peste șasiu s-a construit corpul rulotei de către carosier. Acest tip de autorulotă este unul dintre cele mai populare în Europa, pentru că este un compromis între spațiu și agilitate. Dacă vanul este super agil, este mult mai compact, este penalizat însă la capitolul spațiu. Ei bine, autorulota semi-integrată încearcă să ofere mai mult spațiu, dar să păstreze oarecum agilitatea și avantajele date de un profil mai aerodinamic. După cum vă spuneam, autorulotele semi-integrate sunt printre cele mai populare tipuri constructive de autorulote din Europa. Alături de vanuri sunt cele mai întâlnite modele pe șosele. La interior deja spațiul este mult mai generos, la fel ca și în cazul vanului avem cabina clasică de Fiat Ducato în cazul de față, iar în spate este construită autorulota cu un spațiu mult mai generos. Al treilea tip constructiv de autorulotă despre care discutăm astăzi este cel al autorulotelor cu alcov. După cum vedeți, ea are acea cocoașă deasupra cabinei care se numește alcov. Acolo este un pat foarte spațios
și este printre cele mai spațioase modele de autorulotă de pe piață. Bineînțeles, având această cocoașă, este grav penalizat acest model de autorulotă la partea de agilitate, la partea de viteză de deplasare și, bineînțeles, la consum. Spațiul acesta dintre alcov și cabină, practic, acționează ca o parașută, ca o frână permanentă. De aceea sunt aceste modele de autorulote sunt cele mai ieftine și cele mai spațioase. Foarte mulți își cumpără astfel de autorulote la început, după care optează pentru variantele mai agile, serii integrate sau chiar vanuri. În ceea ce privește spațiul însă, acest model de autorulotă este cel mai spațios. Modelul aici de față are 5,99 m lungime și are 4 locuri de dormit și chiar este foarte, foarte bine gândit. Vedem practic în partea din față patul din alcov. Acest pat are 1,60 pe 2 metri. Este un pat foarte mare. Partea de cabină, aici este o parte de living, în spate iarăși un pat dublu, zonă de bucătărie și aici avem o baie cu duș. Și toate astea în 5,99 m, deci spațiul este foarte, foarte bine optimizat. Vă spuneam însă că din punct de vedere al agilității, modelele cu alcov sunt penalizate pentru că alcovul acționează ca o frână. Este cel mai puțin aerodinamic model și nu de puține ori consumul la o astfel de autorulotă poate ajunge chiar la 13%, chiar mai mult dacă se merge mai tare. Vârful de gamă atunci când discutăm despre autorulote este cel al autorulotelor integrate sau integrale. Ce înseamnă aceasta? Înseamnă că în corpul autorulotei făcut de carosier este inclusă și cabina. Dacă la celelalte tipuri de autorulote este păstrată cabina originală, ei bine, aici discutăm deja de o cabină care face corp comun cu caroseria. Acest tip de autorulote arată ca un mini-autobuz, datorită faptului că ele sunt construite practic de la zero, inclusiv cabina, și la fabrica producătoare a vehiculului de bază se livrează doar șasiul și motorul și partea de manoperă implicată în realizarea unei astfel de autorulote este mult mai mare și mai complexă. În concluzie, acestea sunt cele mai scumpe modele de autorulotă. La exterior are toate facilitățile cu care suntem obișnuiți, încălzire, spații de depozitare, alimentare cu apă și așa mai departe. La interior, aceste modele sunt apogeul spațiului în ceea ce privește autorulotele. Partea de cabină este deosebit de generoasă. Aceste scaune se pot lăsa în față și avem un pat care coboară peste scaunele din cabină. Este oarecum similar cu conceptul alcovului, adică să ai un pat spațios în față, dar având această formă constructivă, este mult mai aerodinamică decât o autorulotă cu alcov. De asemenea, ce este caracteristic la aceste autorulote integrate este vizibilitatea. Uitați-vă câte ferestre are și cât de mari sunt. Practic este foarte luminoasă și ai o vizibilitate foarte bună. De asemenea, neavând cabină clasică, practic nu are o capotă precum Fiatul Ducato Classic. Motorul este practic aici sub acest bord prelungit. Bineînțeles, discutăm de autorulote premium și atunci partea de însonorizare a motorului este la superlativ. În rest, partea de locuire avem aici masă, frigider, partea de bucătărie, iar aici în spate zona de paturi. Sunt două paturi separate, dar se poate face un pat dublu, baie, cu tot ce este nevoie. Cam acestea sunt principalele variante de autorulote, așa că dacă vreți să vă luați o autorulotă, puteți să vă ghidați, să vedeți ce v-ar plăcea cel mai mult. Bineînțeles, în cazul românilor, în primul rând trebuie să ne uităm și la buget, pentru că nu sunt vehicule ieftine, dar cine merge cu autorulota sau cu rulota știe că acest mod de a călători este un mod unic și prinde din ce în ce mai multă lume. Cam atât pentru astăzi, vă mulțumesc că m-ați urmărit. Nu uitați să dați un like, share și un subscribe. Veți primi notificări de fiecare dată când postez un film nou și ne vedem data viitoare. Salut!